Salutare tuturor, eu sunt Fabian și bine ați venit la un nou video. În această săptămână, campionatul național digital de viteză în coastă a ajuns la etapa cu numărul 4, desfășurată pe legendarul Transfăgărășan, fiind de asemenea prima etapă desfășurată pe un traseu din România. Pentru această etapă a fost utilizată doar varianta scurtă a traseului, să spun, sau a modului, ce includea doar urcarea până la Bâlea Lac, adică partea finală a hărții în sine. După 3 etape consecutive în sezonul de debut, unde am reușit să mă impun, și de asemenea la a 3-a etapă, unde Tudor Constantinescu, principalul meu rival la titlu, a greșit și nu a mai terminat pe locul al 2-lea, ci pe locul al 3-lea, etapa de la Transfăgărășani era crucială pentru mine, acolo unde trebuia să capitulez asupra ce s-a întâmplat în etapa trecută și să obțin în continuare cât mai multe puncte, atât pentru mine, cât și pentru echipa mea, pentru a ne maximiza șansele la titlurile naționale. A fost o etapă grea încă din teste, să spun așa, acolo unde constant în fiecare zi, eu împreună cu Dragoș Popescu, căruia îi și mulțumesc pe această cale și pentru sfaturi și pentru faptul că am avut sesiuni unde ne-am antrenat și împreună, am luptat, să zic așa, cot la cot pentru cel mai bun timp în fiecare zi pe parcursul celor, să zic așa, 2 săptămâni de pregătire. În același timp, noi doi eram deja de dinainte de cursă singurii, din punct de vedere al timpilor, care puteam ataca la victorie, lucru care, în același timp, m-a făcut pe mine să mă simt în 2 feluri. 1. La fel de ambiționat, pentru că îmi doream o a 4-a victorie consecutivă, dar în același timp și un pic mai relaxat, deoarece nu mă luptam cu cineva care era pe locul 2 în ierarhia generală. Mai întâi însă, înainte să trecem la manșele propriu-zise și să fac o reacție a rezultatului obținut de mine și la această etapă, vă invit să vizionați un run, să spun așa, cel mai bun run al meu din testing pe varianta short a Transfăgărășanului. De asemenea, pentru cei ce vreți să vedeți montajele celor 3 victorii ale mele din primele 3 etape din sezonul de debut, aveți linkul către playlist în dreapta sus.
dragilor, urmează cadrele din manșele de concurs. Acolo unde veți vedea atât cadre din POV-ul meu, ca pilot virtual, cât și din POV-ul de pe stream al comentatorilor, Ștef Raita, Vlad Baicu și Andrei Mangalia, cărora le mulțumesc din tot sufletul, ca la fiecare etapă, pentru cuvintele frumoase și încurajări. S-a dat Cereva nimeni altul decât Fabian Zarvă. Da. Și iată aici observăm camera dinamică, ca să zic așa, la Dragoș Popescu și evident turele în partea dreaptă. Chiar în momentul acesta, cred că avem un... Da, e chiar Fabian Zarvă în momentul acesta pe traseu, iată dragilor, liderul clasamentului general la Dacia Revival 3 din 3. Să vedem dacă o va marca și pe a patra, să păstreze sau nu procentajul de 100%. Sau vom avea un nou câștigător, diferit, evident, al doilea din cele 4, ca să zic așa, aici la clasă. Fabi a plecat în momentul acesta în partea din stânga, la categoria duplexului, îl avem pe Bogdan Florea, cel care va finaliza cât de curând prima urcare de concurs. Fabian Zarvă, iată-l cât de rapid merge în momentul acesta, se simte că s-a antrenat foarte mult aici. Reamintim treaba aceasta că piloții pot face foarte multe antrenamente și foarte multe recunoașteri, nu este ca la Campionatul Național de Viteză în coastă cu o anumită limită, ca să zic așa. Deci cam asta este diferența și avem și un timp oficial în momentul acesta pentru Dragoș Popescu, un 3.22.0. Hai să vedem dacă Fabian va reuși să doboare acest 3.22.0, care mie mi se pare foarte greu de atins. Deocamdată la prima urcare, vedem la a doua ce și cum. Dar cu siguranță Fabian mai are multe să ne arate. Da, iată Dragoș Prian, în aceste momente șefia provizorie de la Dacia Revival. Fabian Zarvă, pilotul de la Apex și Spark Racing Team, este acum la luptă pentru victorie. Frumos, acolo pe interior intră Fabian, foarte bine trece acolo pilotul bucureștean. Spuneai de acele antrenamente, Vlad, da, unii piloți aici chiar fac și peste 200 de urcări. Exact. Deci oamenii chiar sunt foarte determinați să facă performanțe mari aici în această competiție națională de sim racing. Trece tare acolo Fabian Zarvă de viraj de stânga. Trebuie să vedem ce face Constantinescu, că nici nu mai are foarte mult până la final. Tudor Constantinescu. Da, o bătălie frumoasă deja la Dacia Revival se conturează în aceste clipe. Am emoții, să fiu sincer cu tine, Andrei, nu știu de tine, dar eu deja am emoții. Păi, da, ai emoții că ți este coleg la Apex și cumva înțelegi situația asta. Recunosc. Dar mergem mai departe cu Fabian, un mare pasionat de motosport general. Chiar am citit recent cronica de la VRC de pe site-ul Apex și impresionant ce am văzut acolo. Dar totodată este și fiind cunoscător la sim racing-ului, l-am văzut prezent și în alte competiții gen Racing Romania sau cu competiții de VRC. A terminat în aceste clipe, să vedem dacă a terminat Constantinescu și da, Constantinescu 3.26.834, atenție, este doar pe locul al treilea. Da, într-adevăr, ai perfectă dreptate aici, Andrei. Mi se pare un timp de bătut acesta 3.26, dacă mă întreb pe mine. Vedem Fabian cum va încheia prima manșă de concurs. De timp îl vedem pe Bogdan Florea, stânga acolo la duplex, făcând în mod oficial a doua urcare. Prima urcare pentru Dragoș Popescu, un 3.22.0. Cam acesta este pilotul care poate să pună probleme lui Fabian Zarvă deocamdată spun acest lucru. Termină acum Fabian și vine la un 3.21.043 și conduce în acest moment situația Dacia Revival. Manșa 3 de concurs îi revine lui Fabian. Iată, se apropie încetul cu încetul de victorie pilotul bucureștean. Termenul abantonilor, ca să zic așa, deci nu avem probleme tehnice sau mai știu ce probleme de conexiune la internet cu jucătorii, că se poate întâmpla și treaba aceasta, dar una peste alta ne vom pregăti cât de curând și de final. Iată Alexandru Botian, zis și Tiger, 3.25.6 pe a doua manșă de concurs, 6.51.9 acumulat, un timp foarte bun pentru Alex. Acum în momentul acesta îl vedem și pe Fabian Zarvă, să vedem dacă va îmbunătăți timpul Fabi. Tudor Constantinescu s-a descurcat bine, la fel și Dragoș Popescu, care l-am avut adineauri. Să vedem ce va face Fabian Zarvă, pentru că ne apropiem de final și cu siguranță vom stabili și primul top 3 al acestei etape și evident și câștigătorul. Da, pe traseu se află Constantinescu și Zarvă în aceste momente. Provizoriu cel mai rapid este Dragoș Popescu, 6.43.718, dar trebuie să vină Constantinescu de curând către sosire. Îl mai avem și pe Fabian acum la treabă.
Așteptăm să vedem ce ne spune și cronometrul, deoarece bătălia, v-am zis, este foarte strâns în general Dacia Revival și aduce multe lucruri interesante. Ce aproape a fost acolo de parapet Fabian Zarvă și să vedem Constantinescu că nu are timpul cumulat afișat, să vedem dacă a ajuns la sosire pilotul de pe modelul Dacia Sport în aceste clipe. Mie mi-apare și Dragoș Popescu, să știe Andrei între timp. Dragoș, am zis că a terminat deja etapa. Hai să vedem, mai facem un mic update la timpi legat de... Avem și live timing, dacă nu știați, avem live timing, este publicat pe serverul de Discord, puteți urmări acolo evoluția și da, iată, 6.52, 4.52 pentru Tudor Constantinescu, provizorul locul 3 în această etapă, dar să vedem ce face acum Fabian Zarvă. Este pe ultima jumătate pe ultima porțiune, putem spune, a urcării de pe Transfăgărășan. Cei de la Clio Cup Junior, pregătiți-vă de start, pentru că nu mai e foarte mult până terminăm aici situația la Dacia Revival, deci să fiți acolo prezenți la riguri, la volanul virtual, spunem așa, să faceți urcările de la Clio Cup Junior. Din ce am înțeles, doar 5 concurenți vin în această seară la Clio Cup, așadar o să avem și acolo niște chestii interesante de urmărit. Fabian Zarvă, iată, trage tare pentru rezultat cât mai mare aici la Transfăgărășan. Cum am zis, dacă câștigă această rundă, este deja cu o mână pe trofeul național și acum să vedem timpul cumulat pentru Fabian Zarvă este. Haideți să vedem. Și avem 6.42, 1.20 și Fabian Zarvă câștigă pentru a 4-a oară la Dacia Revival. Iată, 4 din 4 victorii pentru Fabian. Pe poziția a doua avem pe Dragoș Popescu în 6.43, 7.1 la 1,5, cam cea mai apropiată diferență între Fabian și locul 2 din acest sezon. Pe poziția a treia avem pe Tiger Alexandru Botian 6.51, 9.71. Pe 4 vine Tudor Constantinescu, iar pe 5 îl avem pe Bogdan Florean. Și, dragilor, după cum ați văzut, am obținut cea de-a 4-a victorie consecutivă la clasa Dacia Revival în DRS Hill Climb Challenge. Un lucru ce nu poate decât să mă bucure ca la fiecare victorie și sper ca acest lucru să arate talentul meu și faptul că nu pot să cred că am ascuns asemenea potențial. Ca și în reacția ce o veți vedea pe site-ul DRS la un moment dat, vreau să mulțumesc atât echipei Apex Motorsport Sparkwave Racing Team, cât și reprezentanților Alin Sterian și Gabriel Marinescu. Și aș vrea să mai mulțumesc și familiei mele, iubitei mele și prietenilor mei pentru toate încurajările, pentru toate mesajele frumoase. Vreau să mulțumesc tuturor care mi-ați lăsat mesaje frumoase atât pe grupul Apex Motorsport Hub România, cât și pe pagina unde sunt redactor, editor și administrator Apex Motorsport News. Deocamdată sunt lider la clasa Dacia Revival cu 44 de puncte, maximul, și din câte știu acum, rivalii mei principali la titlu, Dragoș Popescu și Tudor Constantinescu, sunt la 7 puncte diferență, ambii clasați pe locul secund. Deci, următoarea etapă ce se va desfășura pe 17 ianuarie poate fi chiar etapa unde pot cuceri titlul național la clasa Dacia Revival în mod prematur, pentru că mai sunt încă 2 etape de disputat, pe 17 februarie și 7 martie. Dragilor, dacă v-a plăcut și acest montaj, nu uitați să-mi lăsați un like. Eventual, dacă aveți sugestii pertinente, bineînțeles, să le lăsați în secțiunea de comentarii. Iar până data viitoare, eu sunt Fabian Zarvă, vă urez tuturor toate cele bune, la revedere!